Dacă vă plac gogoșile, însă nu doriți să le prăjiți în baie de ulei, azi am alternativa mai sănătoasă și anume cele făcute la cuptor. Sunt foarte fragede, pufoase și au o aromă extraordinar de plăcută. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Avem nevoie de 2 căni îndesate de făină sau 500 de grame pe care le vom cerne într-un bol mai mare. Apoi peste făină adăugăm și un praf de sare și amestecăm cât să o încorporăm foarte bine. Facem o gropiță în mijlocul făinii sau într-o parte a bolului, după care îl vom da deoparte deocamdată și ne vom ocupa de celelalte ingrediente. Avem nevoie de 3 sferturi de pahar de lapte călduț sau 150 de ml. Dacă este un pic mai fierbinte, nu se întâmplă nimic, deoarece peste el vom adăuga 3 linguri de miere. Dacă nu aveți miere, puteți să adăugați 100 de grame de zahăr sau 5 linguri. Apoi amestecăm până când mierea este dizolvată complet. Iar apoi adăugăm și drojdia. Eu am folosit un pliculeț de 7 grame de drojdie uscată, însă dacă nu o aveți, puteți să folosiți 14-15 grame de drojdie proaspătă. Tot acum adăugăm și coaja rasă de la jumătate de portocală și o lămâie și amestecăm foarte bine până când drojdia este dizolvată. Opțional, dacă doriți, puteți să adăugați și o linguriță de esență de vanilie. Adăugăm laptele amestecat cu drojdia în bolul cu făină. Mai avem nevoie și de un ou, îl vom pune aici în compoziție, după care cu ajutorul furculiței batem puțin, atât cât să îl omogenizăm cu celelalte ingrediente lichide. Vom mai avea nevoie și de 4 linguri de chefir, dacă nu aveți chefir puteți să folosiți un lapte bătut sau un iaurt mai lichid și de asemenea vom adăuga și 4 linguri de ulei. Apoi amestecăm cu ajutorul unei furculițe pentru a încorpora treptat făina. După cum vedeți, procedeul este unul foarte simplu. Însă dacă doriți, puteți face aluatul și cu ajutorul unui robot pentru frământat. Când nu se mai poate amesteca cu furculița, o dăm deoparte și continuăm frământatul cu mâna. Iar înainte de a termina de încorporat toată făina, când vor mai rămâne aproximativ 2 linguri în bol, vom adăuga și aproximativ 30 de grame de unt topit, dar nu fierbinte. Continuăm frământarea pentru a încorpora și untul și de asemenea restul de făină. Aluatul obținut nu trebuie să fie foarte vârtos, trebuie să fie ușor moale și foarte puțin lipicios. După ce l-am format într-o bilă, îl așezăm din nou în bol, îl acoperim cu folie alimentară și îl lăsăm la odihnă timp de 15 minute, pentru că așa va deveni mult mai elastic. Punem pe deasupra și un prosop curat de bucătărie pentru a menține temperatura în interior. După 15 minute îl scoatem din bol pe blatul de lucru și îl vom frământa foarte puțin, doar câteva secunde pentru a-l forma într-o bilă. După cum vedeți, aluatul este elastic, nu este deloc lipicios. Faptul că a stat la odihnă l-a ajutat să devină mult mai elastic și nelipicios. Îl vom așeza din nou în bol și îl vom lăsa să dospească timp de aproximativ 50-60 de minute, acoperit cu prosoape de bucătărie pentru a-și menține temperatura. Așa arată după 50 de minute, aluatul a crescut foarte frumos. Îl scoatem pe blatul de lucru, îl aplatizăm ușor cu mâna pentru a-i da o formă cât de cât rotundă. Presărăm puțină făină pe deasupra și cu ajutorul sucitorului continuăm să întindem foaia, care trebuie să aibă o grosime de aproximativ jumătate de centimetru. Apoi începem să dăm formă gogoșilor. Eu m-am ajutat de o formă din aceasta metalică, pe care am trecut-o prin făină de fiecare dată când am tăiat câte o gogoașă, așa trebuie să arate ele. Dacă nu aveți această formă, puteți să vă ajutați de gura unui pahar, pe care tot așa îl treceți prin făină înainte de a tăia aluatul. Așezăm gogoșile în tava de la cuptor, pe care am tapetat-o înainte cu hârtie de copt, iar aluatul rămas îl vom frământa, îl vom întinde din nou și vom da formă altor gogoși. Acoperim gogoșile cu un prosop de bucătărie și le vom lăsa la dospit încă 20-25 de minute. După ce au crescut gogoșile din nou, dăm deoparte prosopul și le vom introduce la cuptorul preîncălzit la 170 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos, fără ventilator, pentru aproximativ 25-30 de minute. Depinzând de fiecare cuptor, timpul poate varia puțin. Când vedeți că sunt rumene la suprafață, le puteți scoate. Eu după 25 de minute le-am scos de la cuptor, după cum vedeți s-au rumenit foarte bine, iar acum, cât timp sunt fierbinți, le vom unge la suprafață și pe părțile laterale cu unt topit. Iar la final le trecem prin zahăr tos sau, dacă doriți, puteți să le pudrați cu zahăr pudră. Haideți să vă arăt cum sunt și la interior, să știți că sunt foarte pufoase, foarte bine aromate
și au un gust extraordinar de plăcut. Merg foarte bine însoțite de dulceață, gem sau chiar și cremă de ciocolată. Dragilor, sper că v-a plăcut această rețetă. Dacă este așa, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!